Bună, dragii mei! Azi este ziua 13 a calendarelor Advent! Și acesta este primul videoclip, după acesta urmează încă unul cu cele mai noișoare două care le-am găsit pe urmă. Dar acum deschidem 5 și ziua 13, day 13 în engleză. Acest calendar este Shopkin. Mai jos este linkul unde i-am arătat cum l-am făcut, că este făcut de mine. Aceste jucării, desigur că nu. Tennis bat este o rachetă de tenis. Tennis. Îmi place foarte mult tenisul, da? Este foarte fun. Și următoarea surpriză deschidem din acest calendar. Tsum tsum. Disney Tsum Tsum cu eroi Disney. Și avem un iepuraș! Ce drăguț! Cu ochii albaștri! Și desigur, fiindcă el e de Crăciun, vine cu această fundiță decorată de Crăciun, foarte drăguț. Iepure, rabbit, sau dacă vrei să zici iepuraș, bunny. Mai departe, calendarul Lego, Lego Friends în specific. Și ziua 13 avem niște scaune, acum își vedem chiar mai aproape. Ador foarte mult calendarul acesta. Mi-mi place foarte mult Lego, dar nu-mi place să stau cu orele să construiesc. Și acest calendar e perfect, că în fiecare zi câte puțin. Și acolo sunt scăunele. Iată așa. Sunt foarte drăguțe, cu albastru, cu roz. Și așa un fel de măsuță cu brioșe. Avem Lego Friends, prietena noastră Lego, care a făcut brioșe toată noaptea aici cu mixerul acesta și a copt brioșe de așa gen. Foarte super că poți să creezi așa o scenă. Și acum ea și prietena ei, Emma, se va așeza și vor mânca brioșe. Dăm o ceașcă cu ciocolată caldă, hot cocoa. Scaun, în engleză, este chair. Următorul, acest de ciocolate și ce este bastonaș de bomboană. Și în acest de perete, la ziua 13, se vede un cânișor, a dog, doggy. Și acolo avem ascuns un cânișor. Mai este ceva? Gata. Nu mai e un cânișor. Bine, dragii mei, v-am pupat. Ne revedem în următorul videoclip cu ziua 13. Pe curând, adică câteva clipe. Nu uitați să vă abonați!